Imaginați-vă un fiu care scrie o carte teribilă, o carte monumentală despre tatăl său, numit adesea Iubitul meu tată. Harmonia Celestis este cartea, a avut un mare succes internațional la apariție, dar a devenit rapid pentru fiu ultimul bilet de voie către bucurie. Pentru că imediat ce a terminat de scris această carte, care este un elogiu adus taților din familia Esterházy, una dintre cele mai vechi familii nobiliare ale Ungariei, care în secolul al XVIII-lea, imaginați-vă, este cea care l-a adăpostit pe marele Joseph Haydn, imediat ce încheie așadar această autentică declarație de iubire pe care un fiu o aduce tatălui, dă peste dosarul pe care poliția politică maghiară îl făcuse tatălui său și citește îngrozit filă după filă, trece prin toate sentimentele, furie, rușine, dorința de a muri, după care ia o decizie unică în spațiul excomunist. Decide să publice aceste note informative pe care tatăl său le deduse poliției secrete, pentru că asta era tatăl său, Matias Esterházy, contele, îngenunchease de fapt în fața călăilor comuniști, intrase până la gât într-un rău totalitar în care îi trăsese după sine și pe alții. Dacă îmi pierd tatăl, îmi pierd limba, scrie Peter Esterházy. Îmi pierd memoria, trecutul și prin asta apartenența la o țară. Și atunci scrie o completare la Harmonia Celestis, ediție revăzută, pe care o scrie foarte rapid, ca pe un catarsis, ca pe un proces de purificare. Pare la prima vedere o extirpare a tatălui din propria biografie, ca și cum memoria ar fi aidoma unui creier și ar avea centrii nervoși responsabili cu iubirea, cu uitarea, cu regretul. Dar iată că nu. Ceea ce pare la prima vedere o abdicare, o extirpare a tatălui din propria sa genealogie, devine în cele din urmă singura posibilitate de a-și recupera părintele. Adevărul. Pentru că numai spunând adevărul despre tatăl tău, îți permiți să fii fiul cuiva și în felul acesta îți permiți să ai un trecut, o memorie și în cele din urmă o țară. Este unic ceea ce a făcut Peter Esterházy pentru memoria socială a Ungariei și pentru memoria socială a Europei de Sud-Est.